dimineața. Acum voi pregăti copiii de școală. Aseară nu am mai apucat să le pregătesc hăinuțele pentru azi de dimineață, pentru că am adormit târziu, mi-am lăsat bucătăria curată și să trecem la treabă. Eu, adică. De cum Creața face prostii, normal că aseară nu am fost la magazin să le cumpăr ce trebuie pentru pachetel și merg de dimineața, alerg ca prosta de dimineață prin magazine. Între timp i-am trezit și ei se pregătesc singuri, se îmbracă, se spală pe față pe dinți. Spuneți-mi în comentarii la ce vârstă ați început să-i lăsați singuri în casă și pentru cât timp. Imediat ce le pregătesc pentru pachetel. De obicei le pun altceva, dar astăzi am primit comandă de sushi. Mama. It's chocolate time! Eu le-am pregătit pachetelul, ei doi s-au uitat pe programul lor și și-au pregătit ce au avut nevoie pentru ziua aceasta. Am de rucsacul Ergo, geanta mea de sport pentru că după ce îi las la școală merg la sală și geanta celui mare pentru că astăzi are înot. Trist.